Ce piesă! Melody I start but can't complete. Listen to the sound from deep within. It's only beginning to find release. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside and turned into your own. Oh, 'cause you won't listen. Vai de zilele noastre. Arată puțin pinterușele. Absolut uimitor! Flora plânge! Murim aici. Teodora, am spus că are o voce dumnezească? E o sală întreagă în picioare și o Românie uimită în clipa asta! Și acum vă întreb eu, Teodora! se uită oamenii la televizor. Alegem. Cum alegem? Ce facem? Ne doare capul, murim aici, negrule. Ne Laura doare aici. Maria Connector, În fiecare Vasile, copil Pepe. e cât un înger care se exprimă Murim într-un aici. fel Ce muzical.
Pepe are coregrafic. lacrimi în ochi, uitați-vă la Ce Pepe. facem, Toți oameni? avem Ce lacrimi. facem? Toți avem lacrimi. Avem actori, avem cântăreți, avem dansatori, avem niște copii. Mami, tati, mă uit după dumneavoastră, plecăciunile noastre, aveți aplauzele unei țări întregi. Mami, tati, mulțumim! Teodora, Hai de viața noastră. O să ajungi modestia mare. ei e zdrobitoare. Modestia ei și liniștea ei. Vai Da, de viața da. noastră. E conștientă de aturile pe care le are. Eu vreau să-i spun o N-are chestie. nevoie Îți mulțumesc de- pentru un lucru mare. Trăim în lumea timpului și a vitezei și el, timpul, ne condiționează tot timpul și îți mulțumesc că m-ai ajutat să-l ignor, să nu mă mai intereseze de timp, de spațiu și să trăiesc ceva nelumesc. Îți mulțumesc din suflet. Ai bătut timpul, Teodora. Acolo e un trofeu, încă nu am scris niciun nume pe el. Numele câștigătorului nu e gravat aici. Atenție! Trofeul ăsta Vai de va viața. pleca spre cineva, spre un singur câștigător la finalul acestei serii. Dublează trofeul. Teodora! E o Românie întreagă acolo. Oameni buni, a cântat perfect. Scrie-le numele tău. Doamnelor, domnilor, una din marile voci ale României la 11 ani. Ea e Teodora. Autograful ăsta o să coste mult cândva. Mulțumesc, Teo. Murim aici, băi. Ia-o tu înainte Ia așa, și Teodora. lasă-mă să te urmez să-ți port trena. Am plecat, la revedere. Bravo. Împărăteasa Bizanțului. Negrule. Noi ne retragem. Pus Eu nu am zici, tupeu, nivelul? eu nu am avut tupeu niciodată. Cred că doar dacă mi-ar fi căzut obligată să fiu la Te cunosc de undeva, aș fi învățat piesa asta. Niciodată n-am avut curaj să învăț piesa asta. Dar e top ca dificultate. Este Ce? în topul dificultății. Mai este asta și mai e una pe care o cântă Lara Fabian, Adagio. Care este, dacă îmi vine cineva să-mi cânte Adagio, am Deci plecat asta frumos. când a pășit Deci- pe scenă. Stai puțin, Doamne, Pepe, i-a de-abia a fost, am de-abia a învățat- fost. Nu am văzut Am așa învățat ceva, în n-am câteva auzit. zile, Câteva pentru că zile. De la ultima ediție cealaltă cât a ediție trecut, a da. cântat Eu spun altceva. numai atât. Are o aură copilul ăsta. În momentul Da. în Are, care venea da. pe scenă, Bravo, s-a uitat bravo, așa. bravo. Deci s-a înfurnicat, n-a cântat. Bravo, n-a făcut nimic. Așa, Da, când n-a am văzut, făcut eu nimic. mi-am amintit cum a cântat data trecută. Și zbulese pielea pe mine. Eram perfect. invidioasă pe Are americani. ceva. Eram invidioasă pe americani pe show-urile lor cu copii. Când Ce veneam cu show-uri, fetiță și lasă, cânta ceva, eram, băi, în România, de ce cântă numai România. piese de copii? Și acum când văd ce avem aici, Fii atent, Deci nu, fii atent. nu mă, stai Te-ai gândit puțin. vreodată la treaba asta? Încă suntem în picioare. Da. Măicuță,